Ja sam Mladenić Milenko, rođen 1924. godine, u Rudnoj Glavi, od porodice siromašne. Bio sam 7. brigada, 23. divizija, 6. armija. Sam se završio 47. godine. Imam odlikovanje za hrabrost. Došao sam živ kući. Nisam poginuo, nisam ranjen. Bio sam ženjen 2 puta. Prva žena umrla, uzeo sam drugu. Nemam oca, nemam majku. Ja sam otišao u Rudniku, radio sam od 51. godine, 18 godina. U Rudnik Marica, ovdje u Rudnik Glavi. Imam 2 sina. Oni su završili školu, u Bor radu. Ja star, ostao sam kod imanja ovdje. Imam jednu babu. Stara je ona 1930, da, 30. Ja od smrti se ne bojim. Imam 82 godine, došlo vrijeme da umrem. Moj otac živio duge godine, on je živio 85 godina i umro. Ja isto približio, ja sam oko njega tu. I došlo vrijeme da umrem ja sad i dam pomanu za život. Sve imam, za smrt i odvelo i sanduk, i spomen sam postavio, grobnicu sam napravio, imam sve spremno da idem na taj svet. Pomanu sutra dam za onaj svet. A zašto daješ pomanu sebi za život? Pa nema ko da drugim da dok sam ja živ, da vidim ja. A poslije moj smrt ne znam da će mi da neki drugi ili ne. A ja sam rešio dok sam ja živ da vidim ja sa oči. A poslije kako hoću. Spremam se za sutra kao svaki. A zašto si kupio sanduk? Za smrt. To je za groblju, moja kuća. Sad imaš 2 kuće. Da, i na groblju i ovdje. A ovo je da me nosu, a tamo da me spustu. Dole, u grobnicu. Ne. Zato sam pravio. Ti radiš pomanu zato što veruješ da postoji onaj svet. Tako, da, verujem u taj svet. Da li ima nešto, ja verujem. Tako je moja porodica i ja. Verujem. Da li ima nešto, ne. Zato pravim. Kako ti zamišljaš taj svet? Ja mislim da će da bude dobar. Niko se nije vratio, mora je dobro i tamo. Kad ne bi bilo dobro, bi došao neki takav briv, nemojte tamo da idete, ne valja. Mora da dobro i tamo. Da. I ja tako mislim ja isto, da je dobro kad se ne vraćam više. A zašto daješ pomanu? Hlebove, jela? Dam za moju dušu i za dušu moji babi. A to će da bude tamo na onom svetu? Na onaj svet. A ovdje da jedu živi, a nikad umremo na onaj svet. Tako. Sutra i ti jedeš pomanu? Pa sutra i ja. I ko dođe. A na onaj svet samo ja tamo. Sa babom, mislim. Tako. Ali kako ćeš da jedeš tu pomanu na onom svetu kad ćeš sutra da je pojedeš? Pa će da ostane. Zato dam pomanu da imam onda tamo. Ne bi dao pomanu ako ne bi imao onda. Onda bi pojeo, ne bi dao pomanu. Zato dam da imam i na onaj svet onda. Kad budem umro. Moj otac tako mi je rekao.
Oni će od svog oca da imaju tamo neka pravilna. Koje greši na ovaj svet, tamo ne može da ide. O raj. A koji su pošli na ovaj svet, može u raj da budu tamo. To mi je pričao moj otac, Trejo. A ja volim ja da idem na taj svet sad. I ne tražim više da se vratim na ovaj svet. Kada idem na taj svet, ne, na ovoj ne. Ispričaj kako se putuje na onaj svet. Eto, ne znam, nisam čuo. Ne. Kad budem išao tamo ću da vidim. Ajde, živjeli. Rešme i Jasno. Totalno, samo vino. Ja okjer vino su vam pjeli. Ono piju vino, ma pući ćete bolan. A ja dušel on marim pavo penić. Da, sam prije pjesa. što se go boliga. Almare, da li je da non kafe koji se to. Nervio, che io sto bucando. Come ja vidim. Da baš amar. Santa i kicha flor jalya. Anta, taya. Vi svirate, ako? A kolonja? Ej, ma da tu kupuj kantin. Baš kolonja. A to je ja, ora. Pierwszy bagny widzieli się ku flor. A do mnie. Nie piat dusz. Orcă să vând cu asta să... E asta e așa, doamne. Să punem o grindă, să avem feriș la casa noastră. Unde? Deci ia punem cât... Aha, punem aia de crămini. Roșie era asta lui. Așa. Să vedem de pe lumea care vine la pământul nostru. Să facem coșul. Adu câtile de pripozitul. Da. De unde îți vine? Cine? Câte oameni? Câte oameni? N-ați că știu de din ceas.
Acum dau zacoane de pomană să ne ia pomana noastră, a mea și a lui Mireu. Dau la 44 de praznice, la Dumnezeu, la Maica Preasfânta, Maica Marie, la Uncea Raiului, la lună, la soare, să ne păzească pomana noastră de viață. Să ne păzească pomana până noi ne ducem acolo. Iați, vei stropia. Ai prins mani. Uite, mâine la spomenul ăsta nostru aici. Am Moș Milencu și am eu al Bibing. Și e tămâiat. Bor da prost. Și ți-o godit cum e el așa, să-l primim pe lumea. Bor da prost. Maneri cu cârpe, cu flori. Și godi am pus noi aici pe noi. Cu oglinzi, Bât cu bâtul. și e cola și se tămâiață aici. La zile la care îi dai eu de pomană. Și vedeți de manări și manările. Și mirosul de tămâine aici să fie asta lui tămâniat cu vederi de manări, cu pâine, cu ce-am pus noi chicit aici au godit. Și god a pus pe el. Mie la Moșul Milencu și mie la Ribinca. Să fie, să avem Să pe lumea. aveți acolo pe lumea, când vă Grupa duceți să acolo. Și grupa să fie tămâniat. Să-și adeți, să o giniți. Să avem pe lumea. Să fie spomenul ăsta, și achicitul godit cu pânze pe el, cu flori, cu oglinzi, cu slicuri, cu slovi pe el, cu ață, cu și am pus noi cârpe, peșchire, flori. Și lumea să Și fie... cu țigări, Și cu țigări la Moșul Milencu. și bomboane, Noi și cu brânză. mașina. Adu șibița. Până aici să fie Și mine la cu Ribinca. șibiță să aibă să Dar ziceam acolo să aprindă. fie la Moșul Milencu, să aibă la capul lui pe lumea. Bun, da plus. Bor Să-l da primească, prost, să aibă să-l chicitul primească, godită, ce așa. să să nu-l tragă la țină, el. să nu-l ducă numai, să șadă la el, să tragă la Să el tragă la aici, el, la... Să aibă de umbrit. De o genită și va trebui lui. La iubincă era așa să fie, să nu-l țină, să nu-l ducă numai, să tragă la el, să aibă de o genită și de șazut. Ori de prost, așa cum e o godit. Până aici să fie otarul al lui Moș Milencu, spomen, dar ziceam cu așa meu. Așa să ne fie otarul între noi. Haide, fă-ți roșii, Miriancule. Și mirosul să mâine să fie pomană lui Milencu tămâniată până aici. Să aibă el pomană pe lumea când o fie. Din aici lui să aibă să viață la mine. Bun, da plus. Să fie dostit. Haide, dodești la cine? Păi dacă treci la unde. Și mirosul de tămâniată pomana mea lui Bibinca, pe unde e și eu, pe lumea asta. Bă, da O văd prost. din aici mea. Nu știu ca așa asta. Să strâng. Să strâng.
Uite așa chicită cu oaua, cu flori, cu vederi gelmaneri, cu colași, Tamo je glasno, cu kod mene. puiașcu, cu șerul. Haide, iubincu, acum tu dai și la imod. Să aibă și pe lumea turos mănânci și să dea și să misaliască. Vedere gelmaneri și pâinile să fie și benița și ouăle și colași ai duri și să fie și piparca, salata de piparcă și vadă și ptojenile și damagăini. Și miară și brânză. Și gud am pus noi așa, cu bomboane, și gud am pus așa să fie. Tot de prost. Și pâinul și bâtul și scuta de la bât și miara și cloșii și am pus și gudele și mânarea și colacul și copii va fi la dietul. Să aibă pe lumea acolo. O să fie frustrat și dede să trăiască mai Și pe știrul să e plăcit. Să se brănească, să aibă cu ce să se brănească. să se brănească, să mai trăiască. Să fie colacul și vedere din mânare și bâtul și bomboane, să fie ce am pus așa. Brânza de pe coașă. Coașul și brânza și Nu mă n-am. cârpa să fie și mi-a ajutat să fie plăcit și mi-a ajutat cu la pomana mea și bâtul cu titele. Și piva din Și flașă. meu la iubinca. La iubinca. Să am eu Să pe ai lumea. pe lumea aia când te duci acolo. Am ce să mă răzut, ce să mă bat. Te razăm. Boc de prost. Boc de Să mă prost. brănesc la pomană. Boc de prost. Deci raz. Gotovo, ljudi! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, još se molimo da Gospod Bog nastani dušu njegovu tamo da je pravenici počivaju, milost Božja carstvo nebesko, oproštaj njegovih greha. Moj otac tako mi je rekao. Oni će od svog oca da imaju tamo neka pravila koje greši na ovaj svijet, tamo ne može da ide. U raj. A koji su pošli na ovaj svijet, može u raj da bude. To mi je pričao moj otac. Trejo.
A ja volim ja da idem na taj svet. I ne tražim više da se vratim na ovaj svet. Kada idem na taj svet, ne, na ovaj ne. Ajde se